Între timp au avut loc meciurile finale din cadrul Cupei Mondiale FIDE. Norvegianul Carlsen, fost campion mondial, l-a înfruntat în finală pe tânărul indian Pragnanta, în vârstă de doar 18 ani. În traseul spre finală, acesta a învins numărul 2 al lumii la rating, Hikaru Nakamura, și numărul 3, Fabiano Caruana, și a ajuns în finala Cupei Mondiale împotriva numărului 1, Magnus Carlsen. A fost prima finală de Cupa Mondială FIDE pentru ambii, în condițiile în care nici Carlsen nu a câștigat Cupa Mondială până acum, oprindu-se de două ori în semifinalele ei. Atât la Open cât și la feminin a fost nevoie de meciuri de departajare după scorul de 1-1 în partidele de șah clasic. În finala feminină a triumfat în cele din urmă Alexandra Goriachikina, învingând-o pe mai tânăra șahistă Nurgiu Salimova, din Bulgaria. În vârstă de doar 20 de ani, Salimova este o jucătoare care a avut o evoluție notabilă în turneu, reușind să învingă pe parcurs nume mari, precum Ana Muziciuc. Iar după meciurile de departajare disputate joi, marele câștigător al Cupei Mondiale FIDE a fost în cele din urmă Magnus Carlsen.